Salutare toată lumea, sunt Killer și eu sunt Killer și astăzi îmi face un episod de Fortnite. Alături de Spidey pe nu veți auzi, nu știu ce. Sau l-auziți, habar n-am. Și astăzi vom merge în Daisy. Mor că am început amândoi în același timp. Așa, și astăzi sperăm să facem un win. Spidey Eu facem sper. win, ai înțeles? Da, trebuie să te car. Fix, fix. Umbrela măsii! Și se pare că n-a venit cu mine în clădire. Ba da, sau... Mai rugat? Ai nevoie de dacă? Că doar suntem în Lazy și am... Da. Are nevoie de dacă. Am văzut și auzit playeri. Și eu. Te aud în continuu. Și eu sunt acolo. Dar știu că ești tu căși, nu trebuie să spun. Ilo? Da shake? Bravo, bravo. Mă duc să iau shotgun. Da, am ales spam gri. Mai e un shotgun acolo? Sau ai nevoie de ajutor? Da, e, vino. Pune ping. Imediat, am miniuri și vin. Acum am nevoie de ajutor. Iau shotgun și vin. Da, shake. Dar hai că... Că dai. Spate. Bravo. Trebuie să mai verific o dată. Dacă filmez, Dacă și n-ai filmez, filmat faza mea, e bine că filmez. mă supăram. Ne-am dat viața acolo. Am văzut. Ei! Am miniuri. Aveam și ăștia un pump, ceva, un pump albastru, un pump. Nu știu, n-au pam. Sunt două merchituri. Iau una. Oh, am luat, vreau să iau Pokémon-urile. Ele. Yeah! Tu ce ai? Am un aer verde. O să-mi fac acum. Sunt creată pentru a-mi face. Lasă, nu țin charge-ul mie din asta. Să-l fac pam. Ok, deocamdată este destul de bine. Ok, s-a spawnat un Lamborghini în fața mea. Un Lambo. Accent. Pam verde. Și sunt spamat pe Discord. Nu știu de la cine. Probabil de la Semi. Probabil. Încă se mai ceartă cu botul ăla. Presupun. Doamne. La mine playeri. Vine acum, nu. E, nu știu dacă sunt bunicii, dar... Nu-i Construiești. prefer. Stai că iau ce și vin. Trebuie să găsiți niște grafici bune. Sunt bune Da, și și azi. eu. Sunt default. Da, ce cum arată. Sunt la tine? Trebuie să dau shake. Ok, cred că am mai văzut un player și care e cu echipierul lui. Really? I-am dat 2 hituri eu. Dacă stai să te gândești, n-a fost un kill curat.
A fost un kill împrumutat. Sau ce? Trebuia să spun dacă am voie să-l împrumut. Logic, eu am dat un cap și un hit în corp. Aveam voie să-l luăm acum. Ia zi, de video-ul meu trebuie să fac toate eliminările. Ok, o să pun puțin pauză să văd cine mă spawnează pe Discord, dar... Pump. Ok, gata, am revenit, stai să vedem. Filmăm. Nu. Da. Eu mă duc să-mi fac pump-ul. Ok. De fapt mă duc în zona. Am găsit aici un pump verde. Era al meu. De fapt nu, o să rămân cu pumpul comun. De ce? Fiindcă, na, dă-te meșiți. Și e mai bine. Vreau să mă iei cu pump. Băi, copyright! Trebuie să ai un K, deci nu-mi pasă. Ai un K, să ai copyright? Nu, deci... Nu, dar tot am copyright. Ai nevoie de un K pentru a avea copyright. Ai urci. Ia tu flopării. Să nu lase. Unde sunt? Nu am putut să iau. Du-te. Adică nu, de fapt nu du-te. Hai, și ne dăm flopării în zonă. Alo! Vezi că tot te activa copyright-ul, deci treaba ta. Ce acolo? Wow, bă, ăsta de unde a apărut? Ha? A apărut un player de nicăieri. Unde? În zona. What? Și l-am bătut. Bă, nu mai dansa! Nu mai stau, mă. Vreau să iau astea. What? Bă, erai în... Bă, nu mai sunt drone? Erai în barcă cu mine. Hai la o grămadă. Oh, nu spar dronele ăștia, nie. Și n-a picat nicio armă mitică. S-au picat, dar le-a luat. Nu, că erau... am 2 thermal fish, mi dau pe amândoi când dau direct. Și arată alb. N-aveam nevoie de ajutor. Ana mai repede. Dar totuși puteai să urci. Ana mai repede. Ok, ce naibii cu lootul ăsta? Ce n-ai... E lootul ăsta? Te auzi? Te auzi dublu rău. Sau nu, te auzi în lag rău. E aici vreun upgrade bench să-mi fac charge, din charge pump. Dacă mi-ar merge, dacă mi-ar fi mers ca Craciu. Și eu vreau să-mi fac din charge pump. Putem o salte ghișe. Da, eram aici. Deci știu că era unul și aici. Nu știu, nu vreau să fi fost. O revolver legendară de auto. Da, uite, e la mine unul. Upgrade ăsta. Că nu am, dar vreau să... Eu am flopperi, de tine nu știu. Am doar 2. Lasă-și mie niște materiale, că n-am. Ce-ți trebuie? Bă, n-am. Muream dacă n-aveai atâtea materiale pentru un site grade. Cream că o să mai merge 100 de materiale sau ceva de genul la asta legendare.
Dă-și un flopper. Am. Ia. Nu, nu. Ajungem noi în zonă cumva. Găsim o mașină. Ai luat flopperul? Da. Hai să găsim o mașină. Hai. Zona de 1 ar trebui să ajungem cu o mașină. Ba nu, o să dea 2. O să dea 2 când se închide, dar poate ajungem înainte să se închidă. Hai să luăm camionul până când găsim una mai bună. Hai să luăm așa de teren. Not muzică. Hei. A să trebuiască să stau așa, să nu se audă muzică. Dar nu e, numai aia, nu-i cu copyright, e de pe forum. Mai ai niște favorii? Am unul. Ok. Am ajuns aici fără să vreau. Da, chiar am lag. Ai lag-ul Mario din cauza că filmezi. Deci, într-un fel, e mai mult Spidey. Într-un fel, Spidey trebuie să face full tryhard în caz. Ok. Unde? E acum imediat. Dar nu știu dacă te spune că eu nu-i văd. Ok, cât de low era? Nu știu, i-am dat cât de shield. L-am omorât. De ce era ceva low? GG. Fugi, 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 fugi. Fugi. Am mai avem nevoie de shield. Oricum mi-am luat pe ăștia frumos. Sunt în clădire? Nu sunt. Bă, da, eu n-am acolo, a aterizat. Ah, da, iau, e level 14. Nu scrie ce eu. Ce atent. E mort. Ai pomnit? Ai pomnit? Da, am pomnit. Uite Silver Surfer. Dacă ai vrei tu. Nu, i-am făcut. Dacă nu le auzi. Da, am Mamă, bugit. shield! Ah, ia, de aici. Am bugit. N-aș lăsa bugit bomburile. Și că am ței laser cu la asta în momentul ăsta, deci nu le iau. Nu, nu, nu. Deci am laser gigantic în zona asta. Dacă văd de pe cineva în aer, piu, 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 piu. Nu, avem nevoie de shield. Hai să vedem dacă mai sunt ce sări. Mai suntem noi contra 2. Am intenționat să fac 2 eliminări cu arme mice. Nu știu dacă o să o fac neapărat. Și nu o să încerc. Dacă poate e bine. Ai zis că facem mâine meciul ăsta pentru video. Da, merge.
Se trage. Văd, nu văd. Nu știu de unde se trece. Nici eu nu știu. A, uite, știu. Că ping. Ok. E acolo? Nu, da, e în zonă. Că și aia trebuie să te mute în zonă. Nu avem avantajul. Dacă nu uităm înainte lor. Vezi că vin. De pe unde am fost noi. Am făcut o prostie. Deci, Am lăsat 5 miniuri pentru un big. am pus la mie big-ul. L-am luat, dar mai deschid acum unul. Și poate pică big. Și nu a picat big. Încerc să vă mă uit după playerii ăia. Că nu-i văd. Diana, să-mi dai big-ul. Păi nu, că mi l-am dat, am luat doar unul. Dă-ți mergi. 50? Deci puțin să-mi dau și medkit-ul? Da? Mai e unul, mai e ăla. Da, și ar trebui să fiu pe aici. Sau mai Da, am două luat. bile acolo. Da, s-a băgat în coș. Ah, what? GG. Oi. Eu am văzut că s-a băgat în coș. Da, băieții, cam atât a fost episodul de astăzi. Se pare că am câștigat. Mă uit la comandă, ce știi tu?